Acum 3 ani am făcut trecerea la DaVinci Resolve. De atunci programul a evoluat constant, iar odată cu el a evoluat și modul în care lucrez. Chiar și acum încă descoper lucruri care îmi simplifică editarea și mă ajută să fiu mai rapid. În ultima perioadă am lucrat la mai multe proiecte și mi-am dat seama că există câteva mici trucuri pe care le folosesc zilnic și care fac o diferență reală. Așa că astăzi îți arăt 8 dintre cele mai utile lucruri care îmi fac editarea mai eficientă. Când vreau să fac loc în timeline, nu mai selectez clipurile manual, pentru că durează foarte mult. Folosesc selectarea automată a tot ce este înainte sau după cursor. Cu Alt plus Y selectez tot ce se află în dreapta cursorului, iar cu Ctrl Alt Y tot ce se află în partea stângă. Într-o secundă pot muta bucăți întregi din proiect fără să stric nimic. Iar dacă rămân spații goale între clipuri, nu le șterg unul câte unul. Merg sus la timeline Delete Gaps. Asta elimină toate spațiile goale dintre clipuri și trage automat toate clipurile unul lângă altul, fără să le modifice conținutul. Când vreau să copiez un clip, nu mai dau copy-paste. Țin apăsat tasta Alt și trag clipul. Se creează instant o copie. E perfect pentru efecte sau repetiții rapide. Aici este un detaliu mic, dar care m-a ajutat de multe ori. Când repoziționez un clip, mai ales unul închis la culoare, nu mai văd exact unde se termină cadrul și pot ajunge să export clipul cu o margine vizibilă fără să-mi dau seama. Așa că schimb fundalul din viewer cu o culoare contrastantă. Din acel moment văd exact marginile și nu mai am cum să greșesc. Dacă vreau să îngheț un cadru, pun cursorul unde vreau și apăs tasta R. Activez Freeze Frame și clipul se oprește exact în acel punct. Pot folosi asta pentru pauze în video sau pentru evidențierea unui moment. Când vreau să adaug mișcare, nu mai adaug keyframe-uri. Activez Dynamic Zoom și am deja două cadre. Cadrul verde este de unde începe, iar cel roșu este cadrul final. De obicei apăs Swap ca să inversez direcția. Apoi ajustez cadrul final, iar rezultatul este un zoom curat, fără să pierd timp cu animații. Dacă o tranziție nu merge, nu este o eroare de program. Pur și simplu nu există suficient spațiu pe clipuri. DaVinci Resolve are nevoie de câteva frame-uri în plus pe ambele clipuri. Așa că le scurtez puțin, le apropii din nou și tranziția apare instant. Dacă timeline-ul începe să sacadeze, nu mă opresc din editare. Merg la playback și scad rezoluția la jumate sau la un sfert. Calitatea imaginii va fi puțin mai slabă, dar timeline-ul devine mult mai fluid. Și cel mai important, nu afectează exportul final. Aici e ceva ce mulți ignoră. YouTube modifică automat dacă sunetul este prea slab sau dezechilibrat. Ca să evit asta, la export merg la audio și aleg presetul pentru YouTube. Și știu că nivelul sunetului va fi cel corect. Dar atenție, asta nu înlocuiește un mix bun. Este doar o ajustare finală.